ăștia zic că e gară de OZN-uri. Unde aterizează OZN-urile. Au frumos, lifturi, porți automate. A costat ceva. Scări rulante, gara. Am greșit traseul. Măicuță te-aș întreba unde-i Târgoviștea, iubiți-o fetița mea. Că nu știu să-ți străioară, sunt venită de la Pontonul numărul 1. Hai să ieșim pe ultimul ponton, să coborâm pe lângă gară. Magazine, chioșcănețe, ursulețe și alte garavele au. Și în față că și în farmacie. Bă, ai deschis, nu s-au închis, că deschis. Funcționează, bă, toate ușile, când se văd să deschid.